Cum să afle în 60 de secunde dacă încalci sau nu legea cu privire la datele cu caracter personal? 3 întrebări. Vă rog să răspundeți sincer. Prima. Compania dumneavoastră colectează nume, telefoane, e-mail-uri sau fotografii ale clienților sau ale angajaților? Dacă da, legea 195 pe 2024 vă vizează, fără excepții. A doua. Aveți un temei legal identificat pentru fiecare tip de prelucrare a datelor, cu un scop specific și un termen clar? Nu o politică generală pe site, un temei legal explicit pentru fiecare scop în parte. Dacă nu, prima vulnerabilitate deja există. A treia întrebare. Dacă mâine un client vă cere să-i ștergeți toate datele, aveți o procedură reglementată? Aveți reglementat un responsabil? Dar un termen de răspuns? Dacă la cel puțin una dintre aceste întrebări nu aveți un răspuns imediat, compania dumneavoastră încalcă legea chiar în acest moment. Vestea bună este rezolvabil, dar necesită timp. Mai bine începeți astăzi cei 3 pași CROW pe care vi propunem în cadrul proiectului GDPR. Primul, auditul. Analizăm stadiul actual al companiei dumneavoastră raportat la obligațiile legale. 2. Implementarea. Elaborăm documentele și procesele interne în baza raportului de audit. Și 3. Consultanță post-implementare. Rămânem alături pentru a vă menține conformitatea. Dacă vreți să înțelegeți cum funcționează procesul complet, în descriere găsiți toate detaliile. Vă așteptăm!